Salutare! În contextul antreprenorial și al vieții de afaceri, diferențierea între obiceiuri și comportamente poate avea implicații semnificative. Hai să le discutăm. Iată câteva exemple pentru a ilustra asemănările și deosebirile. Începem cu asemănările. Ambele sunt orientate către scop. Atât obiceiurile cât și comportamentele în mediul de afaceri sunt adesea orientate către atingerea unor obiective. Fie că este vorba de creșterea vânzărilor, de dezvoltarea unei echipe sau îmbunătățirea proceselor sau a procedurilor. Iată un răspunsul la stimul. Atât obiceiurile cât și comportamentele pot fi rezultatele unor stimuli externi. De exemplu, în cazul unei schimbări în piață, acesta fiind stimulul, ar putea duce la adaptarea strategiei de marketing sau readaptarea, asta fiind comportament, sau la verificarea mai frecventă a analizelor de vânzări sau a încasărilor. Asta devine un obicei. Deosebiri între cele două în funcție de automatizare. Ce este un obicei? Un director sau patron ar putea avea obiceiul de a verifica primul lucru dimineața rapoartele de vânzări. Aceasta devine o acțiune automată, făcută fără gândire deliberată. Comportamentul. Același director decide să efectueze o achiziție. Acesta este un comportament deliberat, care necesită gândire și planificare. În funcție de context. Obiceiul. În fiecare lună, un manager își adună echipa pentru întâlnirea lunară, ședința lunară. Asta este un obicei legat de context temporal. Comportamentul. Managerul decide într-o lună să anuleze întâlnirea din cauza unor circumstanțe extraordinare. Asta este comportament. De ce? Este adaptabil la context. Necesită gândire și adaptare. În funcție de intenție. Obicei. Un antreprenor are obiceiul de a reține, să spunem, 10% din profit pentru reinvestire în afaceri. Acest obicei s-a format de-a lungul timpului, în fiecare lună și este acum aproape automat. Ca și comportament, într-o lună, cu profituri excepționale, antreprenorul decide intenționat să reinvestească mai mult, să spunem 30%. Ăsta este un comportament efectuat cu intenție și conștientizare. Diferențe în funcție de flexibilitate. Obiceiul. Un director de vânzări își începe ziua cu o revizuire a obiectivelor echipei. Acest obicei este rigid și se efectuează indiferent de alte variabile. Comportamentul. Același director, să spunem, decide să schimbe tacticile de vânzare pentru a se adapta unui nou trend în piață. Ăsta este un comportament și este flexibil. Prin înțelegerea și exploatarea diferențelor și asemănărilor dintre obiceiuri și comportamente, liderii și antreprenorii și managerii pot naviga mai eficient în lumea complexă a afacerilor. În concluzie, atât obiceiurile cât și comportamentele se formează. Nu ne naștem cu ele, se formează. Unele ni le formăm în mod intenționat, altele în mod inconștient. Unele ni le formăm noi singuri, iar altele ni le formează alții. Tu cum preferi? În materialele viitoare voi începe să-ți spun sugestii simple și clare prin care îți poți forma diverse obiceiuri. Urmărește-mă în continuare și susține-mă prin abonare, like și un share să ajungem la cât mai mulți, nu de alta. Dar și pe tine te ajută să ai în jurul tău o lume mai bună și mai productivă.